Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile pentru energia lunii martie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Scorpion. Să vedem așadar despre ce este vorba. Știu că am întârziat cu filmările, însă am fost împinsă de împrejurări către această situație. Luna martie poate fi considerată o lună foarte, foarte intensă, întrucât avem parte de două eclipse. Venus este în Berbec și este în retrogradare. Mercurii s-a alăturat planetei Venus în Berbec și la jumătatea acestei luni va retrograda de asemenea. Soarele își va începe și el tranzitul prin Berbec, vom avea și o eclipsă de soare în Berbec care activează o nouă direcție. Practic se întâmplă o reconfigurare de traseul vieții noastre și ingresul lui Neptun prin Berbec. Toate acestea vă activează casa a șasea. Această casă a șasea ne oferă indicii despre sănătatea noastră, despre mediul de la locul de muncă, despre cum suntem noi în serviciul celorlalți, despre animalele de companie, dar și despre rutina noastră, ce facem noi în mod obișnuit, despre mentorii pe care îi putem întâlni în această viață, dar și despre dușmanii declarați. Berbecul este un semn cardinal de foc, care reprezintă independența, identitatea, autonomia, acțiunea, motivația noastră în această viață. Astfel că luna martie vă ajută să luați niște decizii importante de schimbare. Schimbare când vine vorba despre sănătatea voastră, care va deveni un subiect important în viețile voastre. Ori nevoia de a vă vindeca, ori este acum necesar să interveniți asupra rutinei pentru a fi mai bine, pentru a trăi o viață mai sănătoasă la nivel general. Berbecul mai reprezintă și faptul că în fiecare zi voi luptați. Vreți să faceți niște lucruri, vreți să acționați sau poate acționați inconștient, impulsiv și această lună martie deschide cumva canalul către lumile subtile pentru a vă face pe voi conștienți de modul vostru de a fi, de nevoia de a vă elibera de control, de nevoia de a-i mai lăsa și pe ceilalți să facă niște lucruri. Pot apărea schimbări la locul de muncă sau puteți întâlni niște oameni extraordinar de buni care să vă ajute și să vă lumineze de acum înainte calea. De asemenea, pentru unii dintre voi, subiectul sau tema animalelor de companie va deveni foarte important în perioada ce urmează sau poate unii dintre voi chiar lucrați în acest domeniu și cu siguranță veți avea multe realizări. Este o lună care aduce succes, să știți, pentru că efectele din acest moment se vor tot vedea pe parcursul lunilor ce urmează și vor fi concretizate sau veți vedea ceva real, concret, până în luna septembrie. De asemenea, poate fi vorba despre rutina care începe acum alături de cineva. Cineva intră în viața voastră și începe să vă vedeți din ce în ce mai des. Un om devine parte din realitatea voastră zilnic. Este o lună abundentă, este o lună care va aduce pe de-o parte nevoia de a vă vindeca, pentru că Neptun, care este guvernatorul peștilor și care ne oferă indicii clare despre sănătate, va fi pentru o perioadă foarte lungă aici, va aduce pe de-o parte capacitatea de autovindecare prin conexiunea cu divinitatea, prin conexiunea cu aceste realități subtile, lumi subtile pe care noi nu le vedem, dar și pentru că s-ar putea ca foarte mulți dintre voi până acum să fi mers așa prin viață pe pilot automat, fără să vă dați seama că ne putem și îmbolnăvi. Astfel că, prin puterea minții voastre, puteți să identificați niște cauze emoționale care sigur că se trag din familie și din copilărie pentru a le putea transmuta. Puterea voastră vine din această casă a șasea, unde aveți berbecul, unde ceva la nivel de identitate se schimbă. Ori se schimbă rutina, ori vă schimbați voi în acest moment pentru a avea parte de parteneriate mai bune, pentru a elimina oamenii toxici din viața voastră sau obiceiurile toxice. Toate aceste tranzite pe casa a șasea activează o dorință de mai bine pe care o puteți folosi sigur către binele vostru suprem. Tot pe parcursul lunii martie se produce și luna plină din Fecioară, care este deopotrivă și o eclipsă de lună. Iar pentru voi această eclipsă va avea loc pe casa a 11-a a viitorului. Aici regăsim anturajul, aspirațiile înalte, oamenii pe care îi avem în jur, rețelele mari de oameni, recompensele, să spunem faima, pentru ce ești tu cunoscut în această viață sau spui stop joc, de acum viața mea se schimbă. Sunt schimbări majore care apar în viața ta sau pe care acum le faci prin situațiile de viață care se creează prin cadrele potrivite, astfel încât tu să iei hotărârea către o nouă viață, către mai bine.
Fecioara este un arhetip realist, stabil, care face lucrurile procedural corect, dar care nu inițiază, ci mai degrabă se adaptează. Iar în acest moment, această configurație astrologică îți spune: a venit vremea să trăiești tu viața, nu să lași viața să ți se întâmple. Să încerci să faci anumite lucruri așa cum ți-ai dorit tu sau să iei niște hotărâri importante pentru a ști de la început traseul. Pentru că Fecioara mai exprimă și critică sau autocritică. Cu mai mult optimism înainte, poți acum finaliza niște lucruri, trage o concluzie, indiferent de vârsta pe care o ai și unde te afli. Ce am făcut până acum și către ce vreau să mă îndrept, pentru că este clar că lumea din jurul meu se schimbă, totul în jurul meu se schimbă, cum mă pot eu adapta, dar acum am un as în mânecă, puterea să decid către ceea ce vreau să mă îndrept. Aceste eclipse vin cu un nivel de urgență și cu un sens al predestinării. Lucrurile se întâmplă pentru noi, atât că noi trebuie să știm direcția pe care vrem să mergem. Să vedem ce ne spune și oracolul. Din punctul meu de vedere, luna martie este o lună importantă și foarte profundă. Avem foarte multe tranzite care ne ajută, în mod deosebit pe zona iubirii, în mod deosebit către regenerare, pentru că o avem pe Venus acolo. Venus care ne poate duce în trecut către oameni, locuri sau situații pe care le-am lăsat nerezolvate sau din care poate nu am înțeles nimic. Pot fi și niște bani, poate fi și un loc de muncă de unde să recuperați acum niște venituri. Atenție la impulsurile de moment sau atenție să nu luați decizii impulsive, ci mai degrabă calculate, cu un plan foarte bine stabilit înainte. Avem Vărsătorul, unde există în acest moment influența lui Pluton, care este guvernatorul vostru pentru următorii 20 de ani plus minus. Voi aveți Vărsătorul pe casa a patra, acolo unde regăsiți familia, unde se produc schimbări la nivel de familie, ori să locuiți împreună, ori apar niște schimbări în perioada ce urmează care vă duc pe voi către alte locuri, către o elevare a spiritului, către a vă împrieteni. Vă împrieteniți cu, să spunem, familia, neamul, unde înțelegeți că toți ați contribuit în mod egal la ceea ce se trăiește astăzi, la ceea ce se întâmplă astăzi în jurul vostru. Vărsătorul spune prietenie, egalitate, libertate. Este foarte important în acest moment să conștientizați transformarea care se petrece în jurul vostru, iar pe de altă parte pentru unii dintre voi este nevoia de a lua poate o decizie foarte atipică sau de elevarea minții, dar către a înțelege structura realității din acest moment pentru a putea face pași către viitor, pentru că Fecioara este un arhetip tradițional, în timp ce Vărsătorul nu. Vărsătorul împinge către inovație. Vărsătorul ne spune că se produce o schimbare la care trebuie să ne adaptăm. Originalitate. Pe casa a patra, unde îl aveți pe Pluto, vorbim despre familie, trecut, rădăcină, poate este vorba despre eul tău autentic, prin această energie a Vărsătorului, dar și a Berbecului, unde avem eclipsa de soare și toate aceste tranzite. Acum ai ocazia să te identifici tu pe tine însuți sau însăți, să te cunoști cu adevărat și să știi cine ești, începând de la cele mai mici obiceiuri pe care le ai până la cele mai profunde gânduri. Și semnele cardinale, uite, Berbecul, Racul, Balanța și Capricornul. În Rac este coguvernatorul Scorpionului Marte, în Berbec avem toate aceste tranzite. Pentru unii dintre voi poate fi o moștenire sau poate fi identificarea acelor tipare comportamentale moștenite din familia ta pentru a te cunoaște pe tine însuți sau însăți. Pentru alții dintre voi este acțiune. Hai să facem asta. Un lucru pe care vi l-ați dorit de mult timp sau poate este chef de viață, dorință de a face lucruri noi. Sigur că toate acestea pot deveni parte din realitatea voastră, aveți acces la lucruri noi, trebuie doar să inițiați ceea ce vă doriți, ceea ce ați planificat. Luna martie este una de tranziție. Vom vedea mai multă acțiune în viețile noastre începând cu sfârșitul lunii aprilie. Gândiți-vă ce vreți să faceți cu viața voastră și unde vreți
să fiți sau cum vreți să fiți alături de cine pentru următorii 10 ani. Și lucrurile acelea pot deveni realitate. Și Săgetătorul. Săgetătorul la voi este pe casa a doua a banilor, a stimei de sine și a modului în care puneți voi preț pe resurse în general, pe lucrurile materiale. Sunt și banii câștigați de tine din munca ta. Poate fi o afacere pe cont propriu pentru unii dintre voi sau poate fi vorba despre o elevare la nivel de suflet, o elevare către spirit, mai multă încredere în voi înși vă și o dorință arzătoare către evoluție, către progres. Lucrurile avansează și progresează pentru voi către o direcție bună, dar voi trebuie să trasați itinerariul. Ai putere. Sunteți, într-adevăr, unul dintre cele mai puternice arhetipuri din întreg zodiacul, iar această lună vă activează puterea interioară. Sigur că trebuie să fie în urma intenției voastre. Puterea să câștigi mai mulți bani, puterea să începi o afacere, puterea să te muți cu locuința, puterea să te împaci cu cineva din familia ta pentru că îi înțelegi, pentru că te detașezi puțin emoțional de necazurile din trecut și vezi imaginea de ansamblu. Puterea să achizi niște datorii pentru că ai noi oportunități să câștigi bani în plus. Puterea să te desprinzi de un concept de familie foarte învechit pentru că poți fi pe cont propriu. Te descurci în viața ta zilnic. Nu ai nevoie să depinzi de cineva sau de ceva anume. Să vedem ce ne spune și tarotul pe zona de relații, plan material și emoțional. Dacă se aude zgomot, să știți că au început niște lucrări în zona casei mele. Încântarea mea este maximă. Oh, ce frumos, ce frumos, ce frumos! Pe zona de relații este un fel de desprindere, decolez, pornesc la drum. 8 de bâte, înalta preoteasă, 9 de cupe, înaltul preot, 7 de cupe și 3 de bâte. Este un fel de conștientizare prin influența neptuniană din casa a 6-a, în care sau prin care acum vă dați seama că orice ați făcut voi în această viață, ați făcut în funcție de propriile voastre așteptări, după propriul vostru manual de funcționare și că poate în anumite ocazii sau situații nu ați fost flexibili. Energia vă arată acum potențialul acesta de a vă adapta la o nouă lume, la o nouă relație, la o nouă situație sau la un nou fel de a fi în familia voastră, în relația voastră. Pentru cei care vă doriți un angajament și acel angajament a fost învăluit în mister sau în confuzie, acum veți primi mai multă claritate asupra situației. O discuție foarte clară care se încheie cu bine sau pur și simplu conștientizați ce vă doriți. Aici mai este vorba și despre faptul că există cineva care până acum nu avea clar în minte cum să vă poziționeze sau unde să vă încadreze în viața sa până în acest moment prezent, iar acum își dă seama că vă dorește, că sunteți cea mai mare dorință a sa. Cei care sunteți singuri, învăluiți în această visare cu ochii deschiși pe timpul zilei, să spunem, și de nevoia de a aparține, de nevoia de a fi cu cineva, metaforic vorbind, poate fi vorba despre un nou potențial de a cunoaște pe cineva cu care să ajungeți într-o relație stabilă, așa cum v-ați dorit voi toată viața, iar practic, la modul cât se poate de concret, poate fi vorba despre o călătorie, un drum pe care îl faceți, care are legătură cu rutina voastră sau cu niște treburi administrative, cu o delegație de la locul de muncă, cu ceva oficial, intermediul căreia să ajungeți să cunoașteți pe cineva. Este o deschidere. Drumurile voastre către o relație care vă împlinește, care vă ajută către evoluție, care este așa cum vă doriți voi, este posibil. Cei care sunteți în relații de cupluri deja formate, după perioade de confuzii sau după perioade în care poate unul dintre voi a avut afecțiuni medicale, lucrurile încep să se aranjeze și să devină mai stabile. Pentru alții dintre voi poate fi o conștientizare majoră în sensul că abia acum vă dați seama că nu sunteți lângă omul potrivit și luați o hotărâre în acest sens să faceți cum vreți voi sau să vă desprindeți de acea căsnicie, de acel om pentru a învăța să trăiți viața cu adevărat.
Poate fi vorba pentru unii dintre voi și despre o împăcare, mai ales pentru aceia dintre voi care nu sunteți în același oraș sau aceeași țară. Lucrurile devin din ce în ce mai concrete. Există aici, poate pentru unii dintre voi, o fostă căsătorie care v-a afectat major, dar acea căsătorie, acea relație, acea rupere, să spunem, sau despărțire, v-a adus vouă un prilej fantastic să evoluați spiritual, să puteți accesa chintesența divină din voi, pentru că altminteri ați fi rămas prinși în energia fixă a arhetipului vostru. Este o dorință îndeplinită, poate fi vorba despre conviețuirea cu un prieten foarte bun, despre găzduirea unui prieten foarte bun, despre călătorii pe care le faceți cu un prieten foarte bun. Dintr-o dată viața voastră devine mai activă, mai ales la nivel social. O perioadă care vă ajută să vă vindecați, o perioadă care vă ajută să remediați conflictele din familie, din relația de cuplu, sau dacă sunteți singuri, să începeți să vă mișcați, să cunoașteți oameni noi pentru a putea intra într-un parteneriat. Judecata, o perioadă de revenire a chefului de viață, a bucuriei vieții, pentru că Saturn va ieși din Pești, din zona casei a 5-a, și va intra și el în Berbec în curând, acolo pe zona casei a 6-a, unde, dacă acum nu vă mișcați puțin, nu vă eliberați puțin de gândurile vechi, de obiceiurile vechi, lucrurile vor rămâne ca și până acum. Adică este o ocazie foarte, foarte bună să vă desprindeți de o veche viață pentru a păși către un viitor mai bun, către ceva mai bun, sau este o ocazie bună să aveți curaj, să începeți să trăiți viața, nu să vă trăiască viața pe voi. Poate fi o împăcare, poate fi o revenire cu familia, cu ai voștri copii, poate fi pur și simplu o căsătorie pentru unii dintre voi sau revenirea cuiva din trecut cu care acum să încheiați ceea ce trebuie încheiat. Ori să vă împăcați, ori să vă eliberați. Escapism și numărul 32. Întoarce-te la tine însuți sau însăți. Lasă lumea materială deoparte și concentrează-te pe suflet. Lasă grijile deoparte și înțelege ce vrei tu. Ce vrei tu de la viață, pentru că poți avea. Și numărul 22, posibilitatea să-ți construiești o nouă viață, posibilitatea să spui, aici este casa mea, familia mea, aici stau eu, locuiesc eu, aici sunt eu. Cine ești tu? Preiei control asupra poveștii tale de viață. Ceva nu îți merge bine, ceva nu îți place, chiar și la locul de muncă. Acum ai ocazia să schimbi aceste lucruri. Unii dintre voi vă puteți schimba locul de muncă și acolo vă puteți cunoaște partenerul sau partenera de viață, următorul om cu care să intrați într-o relație. Iar alții dintre voi veți scutura așa praful rămas din trecut pentru a putea respira din nou, pentru a vă putea bucura din nou de viață. Pe zona planului material avem regele de cupe, spânzuratul și 5 de bâte. Conflict la nivel de plan material, ceva nu vă merge bine și ceva nu vă place. Aveți niște întreruperi, cineva vă scoate din rutină. Sau trebuie să schimbați ceva la nivel de rutină pentru a vă putea îmbunătăți viața. Poate sunt interferențe la locul de muncă, de la colegi de muncă care vă supără. Poate este un șef neimplicat care pare neinteresat de situația voastră actuală. Poate ceva la locul de muncă nu merge bine. Poate nu vă mai place activitatea pe care o faceți sau ceea ce faceți voi în mod recurent, zilnic. Și acum energia vă indică faptul că puteți găsi alte mijloace sau alte medii prin care, modalități prin care să vă câștigați banii. Aici este vorba și despre faptul că s-ar putea să fie nevoie să faceți niște drumuri pentru sănătatea voastră. Este nevoie de relaxare pe partea aceasta sau pentru ca voi la nivel financiar să fiți bine, este nevoie ca toată lumea din familie să contribuie financiar. În cazul în care cineva nu contribuie, există o scurgere de bani și această scurgere poate fi acum rezolvată. Lucrurile își pot reveni, să fie mai bine de atât.
Uite, aici îl avem pe Saturn în Pești, care aduce în prim plan copiii, relația cu copiii, ceva din copilărie care se poate vindeca acum. Poate sunteți nemulțumiți de copiii voștri sau poate vreți să fiți mai aproape de ei și nu a fost posibil. Începând cu această lună, lucrurile se pot echilibra. Regina de cupe și regele de cupe. Intrați în rezonanță cu ceva. Intrați în rezonanță cu o bucurie. Lucrurile se vor liniști. Avem regele de bâte și puterea. Puterea să lași de la tine. Puterea să nu mai lupți pentru cauze pierdute. Dacă la locul de muncă ceva nu funcționează bine, nu te mai încărca cu acele griji pentru că nu îți aparțin. Nu ești de neînlocuit la locul de muncă, în familia ta ești de neînlocuit. Acolo concentrează-ți în perioada ce urmează atenția. Pentru alții dintre voi este vorba despre străinătate. Se încheie poate un capitol, ai puterea să te retragi sub o formă sau alta dintr-o activitate pentru a începe alta. Înalta preoteasă și roata destinului. Eclipsele vă aduc vouă în perioada ce urmează noutăți. Nu vă înverșunați, nu vă stresați pentru lucrurile care nu merg în acest moment la nivel de rutină, la nivel de plan fizic, pentru că ceva mai bun este pe punctul de a începe în viața voastră. Vă duce viața către locul potrivit pentru ca voi să fiți omul potrivit. Familia din care proveniți se poate vindeca. Business, o nouă afacere, un nou loc de muncă sau fiecare să își vadă de treaba sa. Dacă aveți cumva provocări la locul de muncă, nu vă mai lăsați afectat de ceea ce se întâmplă acolo și nici cei de acolo nu ar trebui să aibă acces la informații care au legătură cu viața voastră personală. Fiecare să își vadă de treaba sa. Pe de altă parte, puteți începe o afacere sau ceva se schimbă la locul vostru de muncă, dar este tot răul spre bine. Schimbarea aceasta vă duce către ceva mai bun. Schimbare. O schimbare. Și când vine vorba despre planul financiar, poate vă schimbați domiciliul, vă schimbați casa, aceasta poate fi o mutare despre care acum nu știți, poate procesul până acum a fost destul de greoi sau v-ați dorit să faceți ceva anume, să vă mutați în străinătate sau să vă întoarceți acasă, sau poate la nivel de afacere sau de loc de muncă lucrurile nu au stat bine până acum. Totul este pe punctul de a se schimba și schimbarea aceasta implică mai mulți oameni deodată. Ai puterea să schimbi ceea ce nu-ți convine, avem săgetătorul aici, mai mulți bani, să câștigi mai mulți bani. La nivel emoțional avem steaua, 5 de cupe, asul de spade și 2 de bâte. Decizii. Așa cum am spus, această lună vine cu o energie foarte analitică, ne împinge către introspecție, dar deopotrivă ne pune și în fața faptelor împlinite. Este o ocazie de eliberare. Pentru voi aici poate începe o nouă viață, dar doar în urma unei decizii foarte importante pe care voi o puteți lua, de a lăsa în urmă totul. Poate fi un fel de a fi, poate fi o tristețe, poate fi un conflict cu cineva, poate fi un loc de muncă, poate fi orice. Este o hotărâre. Sunteți la o răscruce de drumuri, de unde puteți acum pleca, decola, merge înainta către destinul vostru. Destinul vi-l faceți voi, sigur că da, pentru că potențialul nostru de viață are mai multe probabilități. Vă aliniați cu cel mai înalt potențial, cu cea mai bună, potrivită situație, dacă acționați prudent, înțelept, calculat în perioada ce urmează. Pentru alții dintre voi este o situație care are legătură cu o pierdere profundă. Ori ați fost în doliu, ori ați suferit după cineva foarte mult, iar această suferință v-a tras în tenebrele întunericului, așa? Și acum aveți ocazia să ieșiți în lumină. Se face lumină în viața voastră, este ceva predestinat, un lucru
fantastic de bun. Fie vindecare, nu aveți de ce să vă îngrijorați și dacă aflați vreun diagnostic și dacă aveți ceva afecțiuni medicale, aici există șanse de recuperare. 2 de bâte. Alegerea vă aparține. Să fiți bine sau să fiți ca până acum. Puterea pe care am văzut-o și mai devreme. Puterea să iei o hotărâre importantă și să mergi către viața ta, către cel mai bun potențial, către destinul tău. 5 de cupe. Trebuie să înveți să-ți controlezi mintea și emoțiile. Să ieși din depresie, asul de spade, sau repeta cărțile. Puterea să-ți controlezi mintea și emoțiile, să te desprinzi de trecut, nu te ajută, îl capi degeaba după tine, să-l înțelegi, foarte înțelept. Pentru alții dintre voi este reapariția cuiva în viața voastră. Sau reapare o senzație, reapar niște emoții foarte profunde și acum sunteți încercați. Este un fel de test major pe care îl puteți trece cu brio și se închide un capitol complicat din viața voastră. Exprimă-ți individualitatea. Te descurci și singur. Singur te poți vindeca. Singur poți soluționa un conflict. Singur poți reuși. O casă nouă. Ori sunt acte pentru o casă nouă, ori este o hotărâre importantă în legătură cu casa, orașul în care locuiți, ori este vorba despre o nouă familie sau despre o nouă senzație, o nouă viață la propriu. Să vedem ce ne spun și talismanele. Această lună deschide o oportunitate pentru următoarele 6 luni, pentru ca voi să fiți într-un alt loc, alături de alți oameni, să fiți mai bine, să vă vindecați. Pentru unii dintre voi aici văd un transplant sau un transfer de bunuri, un schimb de imobil, o moștenire. Aici avem diavolul, codependența și capricornul, modalitatea prin care controlați lucrurile. Nevoia de a vă elibera de control și de a vedea viața printr-o altă perspectivă, o schimbare la locul de muncă a șefului sau a șefei, o schimbare când vine vorba despre acte, despre legislație, ceva anume care v-a stresat, se soluționează. Flexibilitate, adaptabilitate, o adaptare la o nouă viață, fără dramă. O situație care devine clară, o situație care devine ușoară. Închei ceva cu brio. Din student te transformi în profesor, ai experiență să faci anumite lucruri. Pentru alții dintre voi este în instanță, dacă aveți vreo speță, ceva legătură cu justiția sau vreun proces. Lucrurile se vor rezolva. Atenție la sănătate și la alimentație va fi foarte, foarte importantă în perioada ce urmează. Uite, noroc. Noroc de 2 ori roata destinului o aveți și aici. Noroc și victorie. Către steaua voastră, o nouă viață la propriu. Unii dintre voi puteți ajunge într-un loc complet nou, asul de monede. Dar decizia trebuie să fie a voastră. Judecata. Vibrație înaltă, vibrație înaltă. Decizia de a te muta, decizia de a face un pas înainte. Aici poate fi și o cerere în căsătorie, o nuntă, o ocazie, undeva unde mergeți, o promovare. Popularitate poate fi pentru unii dintre voi. Turnul și împăratul. Puterea ta. Conștientizezi cât de puternic ești. Trecutul și lucrurile cum au fost vă vine mereu în minte și este nevoie să lăsați lucrurile să treacă. Eliberați-vă de toxicitate. Vă ajută, uite acum, energia să vă eliberați de toxicitate și să fiți bine la nivel emoțional. Poate fi pentru unii dintre voi o persoană care se întoarce sau o persoană pe care ați cunoscut-o la un anumit moment, într-un anumit moment din viața voastră, dar nu a fost nimic între voi și acum dintr-o dată este această pasiune puternică, leu scorpion,
și Pești. Pentru unii dintre voi este Marea Dragoste. Poate fi Marea Dragoste. Să vă întâlniți Marea Dragoste sau lucrurile în casa voastră să se liniștească, să vă vindecați și să începeți să vă simțiți din ce în ce mai bine. Pentru alții dintre voi se recrează un cadru din copilărie, când voi ați fost bine, ați fost fericiți. Moderație. Să nu intrăm nici într-o extremă, nici în cealaltă. Un nou drum. Echilibru. Pentru că dacă bagajul este prea mare, ne împiedicăm. Voi aveți aici un loz în plic, un nas în mânecă pe parcursul acestei luni. Inima, colonul și limfa. Eliberați-vă de toxine. De toxic. Ce nu vă place? Nu vă mai încărcați cu problemele celorlalți. R și U. Ceva rustic, ceva ce are legătură cu casa voastră. Unii dintre voi ori vă mutați într-o locuință mai nouă, mai modernă, ori abordați problema diferit, ori renovați. În urma unei renovări se întâmplă ceva, dar această întâmplare deschide un nou potențial în viața voastră. Puterea ursului. Veți ieși din hibernare, veți vedea bucuria vieții, veți simți mai mult bucuria vieții. Venus va ajunge înapoi în Pești și vă activează bucuria vieții sau întâlniți pe cineva, începeți o idilă, o romanță cu cineva sau este vorba pentru unii dintre voi despre o sarcină în cazul în care se aplică acest lucru, iar pentru alții dintre voi o a doua șansă, o a treia șansă, irelevant a câta, cu ai voștri copii, lucrurile încep să se sudeze, să se armonizeze între voi și copiii voștri. Eu vă mulțumesc tare mult, vă doresc să aveți o lună minunată, să fie de bine, să fiți sănătoși și iubiți, să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!